Oamenii bogați au făcut icoane, ca tapetezi aurite și strane, însă Dumnezeu n-a venit în locul astfel îngrădit. Bogații stăteau groși, împovărați și se uitau la sfinții frumos îmbrăcați. În vremea asta Dumnezeu zbura în copaci, făcându-i să înflorească, fuge la săraci, cerându-le mămăligă și ceapă. Era când câmpie verde, când apă. Alteori se făcea mic și se ascundea în floarea de finic, ori s-apuca să crească în păpușoaie, să ajute furnicile la mușuroaie, să dea pământului mană și ploaie. Avea atâta de făcut Dumnezeu și oamenii îl plictiseau mereu, cerând unul pentru altul rău. Îi auzea strigând, pământul meu, îi vedea punând semn de hotar, ciocărțind, împărțind minunatul dar. Atunci se supăra, pornea furtuna, cu secete și ploaie înghețată, lovind într-una, se făcea mare și înfricoșat, ca muntele cu păduri îmbrăcat, până venea o pasăre la el, cu o tobatură sau un porumbel și spunea, Doamne, mi-a căzut puiul jos, zi să se facă iară frumos și să răsară soarele să-l găsesc. Facă-se voia ta, sol păsăresc. Și Dumnezeu punea fulgerul în teacă și s-apuca alte lucruri să facă. Poezia Dumnezeu a Magdei Sanos.